ajungem în Portugalia! Portugalia! Încep viața de autostopist. O vreme ideală pentru a face autostopul, însă... ce mică, o să caut un loc de cor pe ploaie acum sau peste 5 ore undeva aproape de Portugalia, tot aia, așa că... Hai, Portugalia! Hai, Portugal! Wow, parcă am intrat într-o altă dimensiune, alt capitol, autostopul. Și dacă stau să mă gândesc, e primul autostop din Spania. După atâta timp petrecut în Spania și am mai fost alte dăți, dar n-am folosit autostopul. Super! Hai spre Santiago, hai spre Portugalia! Ploaie, ce-mi faci tu? Ce-mi faci tu, ploaie? Am găsit o casă în construcție, un pod ferit, frumos, așa că noaptea mea voi petrece aici. Hai să ce să fac mâine când se plouă toată ziua. Băi, cum strică, mă, ploaia așa, rostul, mersul lucrurilor. Sună ușor. Sunt aproape de Santiago la 40 de kilometri. Și frici, plouă și sunt ud. Și nu mai plouă! Yes! Așa că hai să profit să merg spre Vigo. Am ajuns în Vigo. Odată a fost unul din primele 5 porturi europene. Este, după Barcelona, orașul cu clădirile, cele mai multe clădiri moderniste din Spania. Are de asemenea centru istoric, ziduri romane, așa că aș fi cu de toate. Și soarele pe cer. Arepas colombianas și empanadas. E un pic masa de cocă cu făină de romano, făină de porumb și se face o minjuță și apoi ca o clătită. Acum ajungem în Portugalia! Portugal! Chegamos! Și Manuela, care m-a găzduit în Corinha, m-a dus până în Portugalia, că era aproape, în Valența. Și sunt în Portugalia! O nouă țară! Prima dată aici. Și curcubeu! Portugalia! Tot în Valența sunt plouă. Când se mai potolește așa un pic, ies! Mai fac un pic autostopul spre Braga. Nu e ieftin ca Braga, e ud ca Braga. Și nu vreau Braga. Mi-a dat Manuela niște ceai la borcan. Nu whisky in the jar. Niște ceai. Prima impresie despre Portugalia, pe lângă faptul că plouă. Puțini oameni cu care am intrat în contact, de croissant. Cum mi-au sărit așa, parcă în ultimul moment, după ce am așteptat aproape toată ziua în Valencia, Suleiman, turc din Bulgaria, și cu Patricia m-a dus până în Braga și au zis, hai, dacă tot ești aici, n-ai cum să nu vezi biserica de Bom Jesus, unde i-am rugat să mă și lase, pentru că ai un parc, ai ca o pădure unde să campezi. Benvindo Portugal! Sameiro se numește biserica lângă care am campat. E undeva cocoțat sus de tot. Se vede tot orașul Braga, faimos pentru stilul baroc. Așa că am cam văzut ce era important, chit că sunt aceste două biserici, Sameira și Bom Jesus, sunt cumva în afară, sunt pe deal,
dar sunt cele mai reprezentative pentru orașul Braga. Și de aici trec muntele și o să ajung în Guimarães. Ar putea, dacă mâine e frumos, de ce nu să fac un mic pelerinaj, că tot Mirador, nu? Când n-am mai mers de mult pe jos. Nu știu, cred că vreo până în 20 de kilometri. Portugalia e pe același fus orar cu Marea Britanie, așa că cu o oră diferență față de Spania, 2 față de România. Poftă mare, somn ușor cât de curând. În Portugalia e o nouă țară, țara cu numărul 57, cred. A dat cu grindina, cu... cerul e așa. Decid să merg pe jos în Guimarães. O aventură nouă, nu? Ploaie, ploaie, ce-mi faci cu mie ploaie? Camino de Santiago, here I am again. China sau Portugal, aici se nascut Portugalia. Guimarães, nu mai plouă deocamdată. În scurta vizită, Guimarães mi-a lăsat o impresie foarte faină și îmi lasă în continuare căci nu plouă. Am găsit un loc frumos de cort, se vede castelul. În general, când nu am cazare, vă dați seama că e cam greu să campezi în oraș, așa că mă uit pe hartă, locul cel mai verde, retras, e al meu. Mâine o să mă îndrept spre Porto și... încă n-am nicio gazdă, e greu, mă, băi. E un oraș atât de turistic și se spune că așa de frumos. Am găsit în supermarket un cârnat ieftin de sânge. Muhahaha. Nu rău. Bună dimineața, Guimarães! Sper că am scăpat de provocările numite ploaie. Gata cu zilele ploioase și încețoșate și înnorate și așa mai departe. Sper că soarele, prietenul meu, să fie cu mine mereu. Nu e așa? Spre Oporto! Nu pot să dau un verdict că autostopul e ușor sau greu. Cum sunt portughezii, căci până în primul oraș din Portugalia m-a dus Manuela, tipa care m-a găzduit în Porínio, în ultimul orășel în care am stat în Spania. Până în Braga m-a dus un bulgar. Din Braga până aici în Guimarães și am mers pe jos, așa că nu știu cum e cu exact autostopul, dar ce-mi place că am feedback, oamenii zâmbesc, s-ar putea să meargă. Ziua e frumoasă, hai în Porto! Am ajuns în Porto cu Bruno. Ciurușelor, avem de umblat. Tehnică practic al meu portughez e diferită de portugheza din Brazilia. E un pic greu să înțeleg tot, dar mă acomodez. Porto e halucinant. Biserici, catedrale, construcții în toate culorile, cu marmură. Nu știu pe unde să iei. E navegando. Am mâncat niște prăjituri specifice, nata se numesc, dulci și bune. Mi-a făcut cinste o coreeancă. O mănăstire unică, deoarece atât biserica
și claustru au aceeași dimensiune și sunt în formă circulară. O pipărică de-a lungul râului până ajung la ocean. Și aici pune soarele, și aici se termină râul, și aici începe oceanul. Oceanul. Bună dimineața, Porto! Ce tare că încă mă mai salută lumea cu Buen Camino, doar am scoica pe sacul. Aici e casa cea mai îngustă din Porto. Nu puteam să părăsesc Porto fără să gust un vin de Porto, așa că o să-l împart cu noi mei prieteni din Argentina. Viva el vino de Porto! Viva Argentina! Iată din nou Porto! De data asta am campat la marginea râului și azi mă așteaptă un drum lung spre Santarém. Râul Douro. Sunt 3 poduri doar aici. Asta e de tren, următorul e de tramvai și celălalt e de mașini. Cel din mijloc, Luis, e și de pietoni și e celebru, e cel mai vechi. Peste râul de aur, cum ar fi traducerea. Autostopul se pare că merge. Ăsta mergea în Vișeu. Nu la Baie, ci la Vișeu. Avem și noi un sat, o comună prin Moldova, se cheamă Vișeu, dar e unul din marile orașe din Portugalia. Nu era în drumul meu. Santarém, am ajuns! Și aici am gazdă într-un sătuc la vreo 10 km, Carlos. Ultima dată am avut couchsurfing în Spania, așa că un pat după multe zile de cort o să fie bun. Santarém! Biserica Santa Maria da Graça, unde este mormântat Cabral Álvarez, descoperitorul Braziliei. 22 aprilie, fix 1500, s-a descoperit Brazilia. Ai impresia că ești într-o moschee undeva, într-o țară arabă, toată mozaicul ăsta și nu vezi nicio icoană, albastru, argint, că ești în Turcia undeva. Azi o zi e importantă, o procesiune. Cu Bruno am ajuns în Lisabona, Lisboa. Intrat gratis în muzeul Gulbenkian. Yes. Ce cald și bine și soare e în Lisabona. Hai să vedem ce ne oferă Lisabona. Chiar eu ca un compliment. O tipă de aici m-a întrebat dacă sunt brazilian. De câștigat Sporting un mare meci. Da, mai coada. Catedrala din Belém. 100 de ani
a durat construcția acestei splendori și pentru că a fost atât de lung timpul și stilurile sunt diferite. Celebrul turn din Belém, cu coadele sunt imensă, de siestă. Am stat așa la bronzat, cu turnul și cu cortul la uscat. Ia vine-ți încoace, Mici. Poate și în portugheză se zice la fel, puxar agua, să trage apa. Dacă e Portugalia, sunt fructe de mare. Mă așteaptă o tură cu Harley. Am geacă, am cască. Mergem în capul cel mai vestit din Europa. Drum spre Capul da Roca, pe motocicletă. Ei sunt oamenii minunați care mi-au oferit o experiență de neuitat aici în Lisabona Cu mare drag. și mii de mulțumiri. Cu mare drag. Cu mare Oricând drag. ești binevenit. Plăcere. Ai grijă de tine, Ce oameni minunați, deosebiți! Pune și un ceasul lui Paul, un tricou de Harley. N-am cuvinte. Și acum, Evora, continui drumul, o mașină cu multă lume. Traversăm unul dintre cele mai mari poduri, are vreo 18 km. Și am meritat toată așteptarea, căci m-a luat o trupă de dans, un oraș antic, cu ruine romane, cu biserici, un patrimoniu UNESCO. Știați că și în Portugalia există corridă și e diferită de cea spaniolă. Nu omoară taurul în timpul spectacolului, la sfârșit și le împarte cu toată lumea. Știți că în portugheza din Brazilia autostop se zice carona, de aici în Portugalia ea se zice buleia. Mai sunt diferențe. Autostop în general e cam universal, dar al dedo folosești în general prin America de Sud. Am prins o ocazie așa, n-aș fi crezut că aproape apunea soarele și bineînțeles pentru Enrique e mai greu să face autostopul. Fabio, un polițist vitezoman care m-a dus până în Albufeira. Deja sunt în regiunea Algarves, parcă se cheamă, unde e zona de plajă, în sud. Gata, acum mă duc să caut un loc de cort să campez pe plajă la ocean. Ha! Ua, ce se aude, ce se aude? E marea. E marea! O vedem mai bine mâine dimineață la un răsărit. Era dor să-mi fie cald în cort. Că sunt la mare! Iaha! Și o să facem și o baie să încercăm apa. Ce frumos loc de cort! Cu o mică peșteră.
Sunt farul cu Bruno, care e fotograf, și m-a dus chiar la plajă, pentru că e la vreo kilometri buni de oraș.